N-ai bani cash la tine, te salvează Revolut. Hai să vezi cum. Dai și mie 50 de lei să plătesc parcarea? Ce să faci? Dai și mie 50 de lei să plătesc parcarea? Nu, cash. Că nu mi-i dai n-am înapoi. N-am cash niciodată. Dar știu că n-ai cash niciodată și nu mi-i dai înapoi. Dar nu merge, te rog eu. Ce nu merge? Ți dau pe Revolut, ți dau acum. Ia, îmi dai cash, ți da, dau acum. Ia și intră în timp ce ți dau eu banii, tu intri pe Revolut și mi-i transferi. Și mi-ai transferat și ți-am dat. Uite, să aici. Dar ți-i dau, mă. Da, știu. Am vrei să adune mai mult? Nu, vrei să adune mai mult? Nu, lasă să adune mai mult. Fie, hai, tu transferi acum, eu verific. Ia. Ia, 50, ia. Bă, așa faci de fiecare dată. Da, ai dreptate că îmi vreau banii înapoi. Așa fac, eu prost. Hai, bagă Revolut. Acum stai că mie merge telefonul foarte greu. Uh-huh, că trebuie să dau bani înapoi. 50, da? Da, Nelu. Așa. Așa. Deci eu am card, deci cardul poate fi virtual și fizic, da? Asta e foarte important la treaba asta. Deci da. ca să ne înțelegem. Noi folosim Revolut de foarte mult timp. E al doilea episod care ne sponsorizează și le mulțumim din suflet. Și îl folosim de mult timp, mai ales în turnee. Pentru că în turnee, când mergem în afară, de exemplu, și au euro, Coroane, am fost Praga, am plătit cu Revolutul. Da, exact. Și conversia e foarte bună, adică ai un preț super bun, poți să-ți faci inclusiv cont pe numeroase, eu am și în euro, am și în dolari, am mai multe și așa. Pe lângă asta, ai opțiunea să-ți bagi bani instant de pe orice alt cont, orice altă bancă și așa. Și poți split the bill, ceea ce noi asta nu prea facem. Asta da. la prima întâlnire ar fi interesant. Split the bill. tu știi că fiimea are, i-am făcut card Revolut. Acum se numește mai mic decât 18. Ok. Unde are 11 milioane? Ce trebuie să... 11 milioane, man. Ori 11? Păi să-ți trimită fiică ta 50 lei. A fost ziua ei, mă, a primit de la mama, de la, da, a primit. Dude, da, Victor are 11 milioane? Da, are 11 milioane. Alo. Bă, cyber security. Cyber security. Da, mă, că-i de milunașul. 10.900. Bine. Bine. Și, nice. Dragi oameni buni care ne priviți, avem o promoție pentru voi. Descarcă aplicația Revolut și cere un card. Poate să fie fizic sau virtual. Și aveți link aici jos. Și dacă instalați acum cu linkul de jos, vei primi 50 de lei. Dă-i clachetă, să sune rachetă, să se facă chetă. Băi! Bine v-am regăsit, dragi oameni, ați revenit la Colegi de Cameră și înainte să începem și să vă prezentăm invitatul, trebuie să vă spunem că câștigătorul din această săptămână a unui voucher de 500 de ron de la Freshful, valabil în București, Lvov și Ploiești, cel mai răspuns original dintre răspunsurile originale care sunt ele pe lumea asta este el. Mulțumim frumos, bravo ție și mai avem concurs, mai încolo, stați aproape, mai avem concurs și acum să vă prezentăm. Invitatul nostru de azi, colegul nostru de cameră de astăzi, Geo Adrian! La propriul coleg de cameră, că noi am împărțit camere. Ați împreună? Nu mă, camere de băut, de camere de... Credeam că de dragul unui exercițiu de improvizație aș fi spus dacă eram curios unde te duci. Nu, backstage-uri împărțit. Vreau să, înainte de a începe să mă întrebați chestii dacă aveți să mă întrebați, vreau să vă mulțumesc pentru invitație, pentru că îmi place podcastul vostru. E frumos. Îl urmărești? Da. Ce tare, bravo. Și salut faptul că Nelu e din ce în ce mai coerent. E ceva, domnule, da. Să știi, deja mă zici. A avut o perioadă în care era foarte tralala. Păi noi când am început... Sucea microfonul. Eu de la el am învățat aia când suc microfonul pe scenă, știi? E fantastică treaba. Ți-am făcut un compliment înainte să intrăm aici, că arăți ca un bărbat singur. Da. Adică ești aranjat, ești foarte aranjat. Da, ceea ce nu este adevărat, dar pentru că o respect pe iubita mea, am decis să mă aranjez cât de cât. Mi se pare că respectul în relație, domne, nu e perimat, adică încă ar trebui să fie la modă. Dar nu bate la ochi? Cine, eu? Cine ți-a zis? Zic că am călcat într-o capcană din Craiova. Că s-a machiat. De ce zici? Asta cu, într-adevăr, e stereotipul ăsta că un bărbat care e într-o relație umblă mai lălău. Trebuie. Uite-te la el. Pare că l-a amestecat Dumnezeu și l-a schimbat acum aici. L-a amestecat.
Uite, mă, nu pare că e tot unul Dumnezeu, pare că da, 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 în vestul sălbatic, când scuipam scuipătoarea și trebuia ciu, ciu, ciu. Și el intră cu totul la mașina spălată, adică așa arată că se îmbracă. Ce să cer, domnul Geo? Așa, dar da, e clișeul ăsta că un bărbat singur trebuie să umble lălâu. Da. Și spuneai tu că nu bate la ochi, mi-închipui că te refereai că dacă nu cumva dai impresia că ai căutat în altă parte. Dacă te-ai ai fi încă... că ești disponibil. Arăți că ești disponibil. Da, da. Deci cum ar veni faptul că te aranjezi când ești într-o relație, uh-huh, ca și cum ai avea o verghetă. Da. Dar ai dat-o jos din când în când ca să mai combini și colo și colo. Asta încercai să spui. E ca da, și cum îți ții mașina prea curată tot timpul de parcă vrei să o vinzi. Mm. Fiecare dată. Da, și da. Adică da, pare că vrei să vinzi. E o comparație da, foarte bună. Da. Da, ca și cum ții apartamentul în ordine tot timpul că nu știi da, cine vine la futut. Da, de acord. Da, nu. Mă rog, nu, nu. A zis foarte bine. Știi, deși ea e în casă, asta da, zic, știi, adică ea e în casă. Eu și tu tot faci curat în continuare. E dubios, nu? Eu până ca să înainte de a găsi o soluție, aș vrea să mai adaug o chestie. Nu credeți că să faci un pic partenerul să nu gelos, dacă să stea pe vârful. Exact, să stea pe vârful, că să știe că, bă, eu pot și în altă parte. Du-te mă de aici că eu pot să mă duc și acolo. Dar că și eu pot, dar și eu pot. Exact. Vin un coace. Vă aranjați în continuu unul pe altul. Da, ca să ne dăm senzația că putem oricând găsi mai bine. Se surprind non-stop, mă. Și o să spui buze la un moment. O să te angajezi? Te-am pule așa? Da, așa mi se părea că arătai foarte fresh. Se poate, dar gelozia într-o relație e un sentiment care... cum să spun, apare, poți să nu te aranjezi la un moment dat dacă un partener e gelos, va fi gelos oricum te-ai îmbrăcat. Că te vede mai lălu sau că te vede mai aranjat, tot va fi gelos. Bă, dacă da, e să fie gelos. Da, da. Și era o chestie, știam de la un prieten comun de la al nostru, că avea el un prieten care era mai grăsuț, știi? Mm-hmm. Mai era gras, era foarte gras. Și era de la 0 la 100 era... în 3 secunde. Era mai grăsuț. Da, minus. Domne, ditai batos. În față stătea doar singur la volan. Și pe tir. Și la un moment dat el tot pleca, mai pleca din când în când, nu știu ce dracu făcea. Și spunea gagica sa. Îi spunea gagica sa, băi, nu știu cum îi zicea, grasul. Ce faci, grasule? Bă, iubitule, nu știu cum îi zicea. Da. Copănelul meu. Focuță. Focuță. Unturica mea. Unturica mea. Ai grijă acolo ce faci, că și eu știu cum sunt femeile. Și el tot timpul când pleca făcea, ai mă, ce drag, ce să dea la mine, mă, ai mă, ce uite la mine un pic așa. Și pleca. Bă, și ce că i-a însămânțat asta în cap ei. Da, chiar mă, stai, vai, dă morților, chiar, oh, cine trebuie să dea la el? Bă, dar eu ce pula mea ca omă, vai de morți. Și ea, deci a rămas în cap ei treaba asta, da, până la grad l-a părăsit pe ăsta și ăsta, prietenul nostru, m-a întrebat-o pe ăsta, de ce îl părăsești? Băi, gras. Și vai de pula lui, adică. Și zic, bă, tu înainte n-ai observat? Bă, nu observasem, dar mi-a zis el de câteva ori că cine trebuie să... Așa și aici, când ești din casă, deci... Pentru tineri, secrete de bărbați. Sfatul, stați așa că vine acum bărbița mea cu sfat de viață. Așa. Nu știam că poți să faci asta. Oh, da, eu și ce era mișto să apare trei oi acum. Păi eu ce... Da, cu rapela. Da, da, da. Mi-a schemat? Era o alarmă farsă, e un cioban sub acoperire aici. Când ești, deci, când ești din casă, chiar dacă nu te întreabă ea, mm-hmm, zici, ooo! Deci neapărat ooo. La câte deci se dau la mine, sper să rezist. Bun. Nu? Okay. Da. Știi că ea rămâne în casă și zice, Doamne, ce bărbat mișto. Da, da, da. Nu rămâne cu... invitat acum, îți dă dreptate, da. Nu? Nu. Sau poți să... Să-mi las oare, să-mi las oare pula asta mare acasă sau să o iau cu mine, știi? Nu știu, zici... O, da, mi-a șmuie. Ca să le împiedic pe alea care ca vor să... Of, Doamne, dă-mi umbrela antipizdă. Sau nu știu. Na, improvizăm pe un subiect. Umbrela antip. Poate nici am mai pune imagine. Ar fi bună asta, că asta verigheta practic e un fel de umbrela antipizdă, dar ar trebui ceva mai, nu? Este, nu? Da, și când dă cu grindină. Mai sunt niște femei care sunt grindină, tata, adică le doare pe ele undeva că ai tu umbrelă și verghetă. Rece prin tot, ce ai exact, nici mașină nu te bași, exact, te sparge parvin. Violent în pat sau nu? Violent în pat?
Da, e noua mea carte. Adică dacă doarme și mai dă un pumn sau ce. Vreau să fac o nouă formă de lupte, pat și te bați cu colegul. Care ar fi? N-ai voie să te ridici. Dai cu perne, dai cu... Violența în pat în timpul actului. Da, stai că am fost vag. Foarte vag. Asta ai lăsat-o așa. Am crezut că suntem adulți. Parcă mai lovești în somn, mai faci ceva. Nu. În timpul actului sexual. Da. Violență sau nu? Așa. Adică... Stai, cât de, ce înseamnă violență la tine? Că avem termene... Din ce am observat... Mulși părul din nas. E, acum glumește că te... Glumesc, vă dați seama, că n-ajungi. Am încercat, nu? Zi, mă, ce înțelegi tu violență? Hai să o luăm așa, luat de gât, da, deci dacă, asfixiere da, erotică. Asfixiere, da, da. Ce, mă? Sună trupă rock. Nu, doar... Doar vă întreb dacă ați asfixiere erotică. Dacă și... ea ți-ar cere, ai putea să-i faci lucruri rele? Dacă dar e... nu rele, stai că nu rănești, man. Adică nimic din asta nu rănești. Adică absolut. Că dai o palmă, da. O... Că de păi dragă. Dacă zice să-i torni ceară în... Unde vrea ea să-i torni ceară? Unde mă, să-i torni ceară, ce ai? Există un fetiș cu lumânări. Da, cu ceară de lumânări. Da, stai, că el, unde se duce el, nu e ok. Unde se torni ceară? Că asta vreau să fac. În buric, se mai toarnă. Nu unde mă duc eu, nu e ok. Unde sunt eu, nu e ok. Eu nu trebuie să mai merg acolo, crede-mă, am ajuns. Domnule, știu, atâta vreme cât e consensual și există niște reguli pe care ambii parteneri le respectă, anything goes. Și cât oferă plăcere de ambele absolut, părți. Absolut. Dar ce n-ai putea să faci? Să biciuiești, ai putea? Bă, în timp ajungi să poți să faci. Dom'le, da, cred că da, dacă plăcerea este... Aș putea încerca. Dar ți-ar părea penibil, adică să biciuiești. De ce să biciuiești? Să dai calavace așa. Ce? Mie nu-mi place să povestesc aventuri sexuale, dar... Acum că mă... Asta e momentul. Am fost pus în situația asta la un moment dat. Serios? Da, nu cu un bici dă cu geo ocurea. Dă geo cu biciul mine. Dă geo cu biciul în mine, da. Nu cu un bici cu ocurea. Ok, nice. Nice. Doar că... Mi-a zis să-i zic tati. Pe de o parte. Pe de altă parte, nu, n-am putut. N-am putut să merg până la cap. Într-adevăr, era sentimentul de penibil, da. Mixat cu sentimentul de o rănesc, pentru da. Că ea voia mai tare și eu nu puteam să dau mai tare pentru că eu știu tarele meu, tate, și tarele meu e tare. Așa. Nu știu de ce am zis asta, că nu e adevărat. Okay. Dar nu, mi-a fost penibil. Deci probabil că unele chestii n-aș putea să le fac până la cap, dar aș putea încerca de dragul partenerului lucruri care mă scot din zona de confort. Da, n-aș putea. Eu sunt pe pace. Pe ce pace? Stai un pic. Pace, asta nu implică deci violența, cum a prezis. Deci nu e o violență. E un role-playing până la urmă. Nu implică chiar că înseamnă că ești chiar violent sau că faci chestii nasoale. Nu, pur și eu mă tem că am în mine un moldovean adormit. Exact ca și te frică că trezești. Știi, la o chestie de... A, da. Poți dai în mine. Da, un pic. De-abia l-am civilizat, de-abia l-am știi, l-am adormit ca băia din CIA. Vecinul tău era agent... Sleeper agent. Sleeper agent. Da, da, da. Și când a primit un telefon, a primit un telefon și a zis, brusture. Și l-ai văzut într-o dată, așa cum așa, brusc a găsit într-o cameră un cod, mitralier, unde te duci, tati? Puf, puf. Copiii s-au dus, soția, mai, ia, puf, și a plecat, mă, că a zis brusture. Așa mă tem eu, că dacă zici, poți dai. Mi-aduc aminte de toți aia care m-au bătut în liceu. Da, da, înțelegi? Da, da, da. Mă răspund pe și aia sunt alea când zic, tu scrușea, mă, zici. Da. Moldoveană. Părerea mea că, sigur, e o glumă bună pe, la care achesez. Am râs, m-am distrat, dar... dar nu dau bani pe așa. Dar eu cred că, din punct de vedere sexual, să ieși din zona de confort poate fi extraordinar. În foarte multe momente poate fi extraordinar. Da, așa este. S-o fus pe sora sa, poate să fie ieșirea din zona de confort. Man, unde? Alo? Hai în turmă. Iar cu barul, stai așa. Unde te-ai dus, mă? Hai că vă las pe voi adulte să vă... Tati! Eu înțeleg cumva, ca și comedian, când, pentru că suntem obișnuiți să analizăm, să supraanalizăm situații și le vedem din toate părțile și mai ales te vezi din afară. Și dacă, cum zice și el, da, dacă zice, pleznește-mă cu cureaua. Și ei cureaua zice, te vezi un pic așa din afară, ești...
mai tare. Da. Încep deja să-ți analizezi tot ce se întâmplă și te vezi din afară și când te vezi din afară un pic, așa ești... Eu n-am curia. Adică aș putea cu șireturile de la... Am și șireturi mai lungi. Dar cred că un pic de choking, un pic de... Un pic de choking, o palmă, un... Dă-te, mă! Da. Glumesc, mă, calmează-te. Așa, da. Așa, da. Așa, da. Merge și asta. Cum îți merge? Sexual vorbim. Excepțional, Nelu. Excepțional, Cătălin. Merge foarte bine. Am început materialul nou. L-am văzut. Nice. Care cred că este momentul din viața unui comedian. N-aș vrea să intrăm foarte mult în discuție de comedie, dar așa, ca un mic insight, este momentul cel mai care te panichează cel mai tare. Pe mine, cel puțin. Ce? Când începi să construiești material nou, ești extraordinar de panicat. Exact. Și pe de altă parte este, cred eu, și momentul în care simți că muncești cel mai mult, că tragi cel mai tare, că spui creierul la contribuție. Și ai impresia că, eu cel puțin, că și eu mi-am făcut material acum în vară și la Cluj, așa niște show-uri, și non-stop am avut timp, ce era cu Fabio, eu nu știu ce e asta, nu cred că pot, nu mai pot să fac, nu are cum. Ăsta e gândul tot timpul, cum căcat am fost eu amuzant până acum, cum mi-au ieșit mânene alea? Cum au râs oamenii, la ce dracu au râs oamenii? Da, exact. Chiar vă gândiți la asta? Da, jur, pentru că, uite, fiecare comedian scrie în mod diferit și construiește în mod diferit. De exemplu, Bordea și le face pe bucăți și le inserează pe parcursul show-ului și turneu, bagă câte 5 minute, câte 5 minute, câte 5 minute, eu mai testează la o pai și pe aia face din toate un tot. Eu în ultimii ani nu mai pot să, adică cumva mi le leg toate și atunci nu pot să le fac separate, știi? Da. Și când renunț la tot, iau după aia tot ce am scris pe parcursul anului și văd ce pot lega între ele și fac așa ca o chestie. Și eu, asta vorbeam cu Băra înainte, acum câteva ore cât a fost aici, că e panica aia de, bă, și te apuci, nu, tu nu pățești, mă apuc așa, da, bun, hai, scriu. Deci, de bunică mea, zice, mă, ce pun ai paharul ăsta cu aia, mă, dar fă-tu-s grijan. Și plec, bă, și mă trezesc pe 2 ore că am vopsit cu var un pom în curte și zic, bă, frate, nu scriam glume, ce trebuie să fac, mă? Tu nu pățești? Ai luat-o pe firul micilor acțiuni care te-au dus în ceva, care te-a făcut să abandonezi total scrisul. Exact, și eu mai făceam o chestie ca să mă scot cumva din birou, să nu mai văd aceleași chestii ale mele, că îmi vinea să fac chestii, m-am dus în atelierul lui taică-mă, unde e un haos absolut de mine, doar că nu e haosul meu, nu ține de mine să aranjez chestii și așa, era un spațiu care nici nu vreau să mă mulc, era dezastru pe acolo, nu stăteam și mă concentram pe ce aveam de făcut și ajuta asta. Am înțeles. Dar e foarte tricky asta. Mă uit la voi. Și vă admir. Voi chiar vă interesează. Vă pasă. Vă dați așa... Coaie, eu... Zici cum fac eu? Mă gândesc așa... Deci, mă pun în pat așa, mă pun în pat. Mă pun așa un pic în pat. Și adorm. Mă trezesc și zic, las, că fac eu. Și fac. Mă, pe balcon, fumez o țigară, zic, wow, căcat, mă, a scris acolo, mă, la o pomaie, l-am dat, a mers. Și mă culc. Dar la mine procesul e altfel, adică eu pur și simplu le dau. Da. Le dau, vedem ce se întâmplă. Acum, în ultima perioadă, am trăit un fenomen, s-au născut glume pe scenă. Cred că ați pățit. Deci vorbește rar, gura mine, dar... fără tine. Ai pățit vreodată să vorbească gura fără tine, foarte să rar. Facă niște chestii și what the fuck? E un sentiment foarte înălțător care mi s-a întâmplat, cred, de 2, maximum 3 ori. Dar aș prefera să scriu așa. E ca și cum ai încercat să faci niște oameni să râdă la masă, știi? Văzând că-s cu tine și făcând niște mai și te dea cu capul de masă. Da. Eu și acum în ultimul turneu, pentru că de obicei când e material nou așa pățesc, ajung să doar în momentul în care te relaxezi. Adică, ok, știu exact ce vreau să zic următoarele 5, 7, 10 minute, nu mai trebuie să mă gândesc, știu exact ce trebuie să zic și atunci îmi permit să mă joc între ele cumva, pentru că știu exact ce zic. Da. Eu, deci când sunt stăpân pe text, atunci pot să mă joc și cu oamenii și improvizez și acum la ultimul timp nu mai știu, trebuie să ascult în regizare, nu mai știu ce am zis și mi-a plăcut foarte tare și am zis, trebuie să păstrez asta, dar dacă nu registrez show-urile la început, uiți total, eu așa am făcut în Cluj. Tu te razi peste tot?
Dacă este cineva în România care știe să facă treceri între subiecte, Cătălin Bordea este omul. Chemați-l. Când sunteți la masă cu prietenii și nu știți cum să abordați subiectul viitor, încercați o trecere lină, dar nu vă iese. Cătălin este omul. Nu știu, dau un exemplu. Așa, politică, politică, politică. Nu știi cum să treci spre chestii personale. Cheamă-l pe Cătălin Bordea. Bă, tu ți-ai fute sora? Și s-a rezolvat tot. Este excelent. Nu știam cum să o... Că n-am de la... Știi? Și am preferat să... Cătălin, din păcate, de la o vârstă, mai face din asta. Știi? Că tu vorbești cu el, se uită ochii tăi, nu, te ascultă. Își face un film în cap. Se uită la tine că ești cam păros. Tot ești cam păros. Peste tot. Scuze, tu te răspunde. Asta vreau să dezbatem. Eu aș vrea să mai remarc un lucru. Iartă-mă, oameni buni. Știu că îi iubiți pe Nelu și pe Bordea, dar aș vrea să mai remarc un lucru vis-a-vis de Cătălin. Tu când te-ai uitat către mine și ai spus căcatul pe care l-ai spus, noi discutând despre comedie, da, ai avut brusc în ochi privirea lui tataia meu când se căca pe el. Exact așa a fost. Exact așa a fost. M-am căcat. Cu ochiul. Da. De la el așa. Exact așa a fost. Asta e un exercițiu pe care trebuie să-l încercați la masa de Revelion. Da. Fix când e cea mai interesantă discuție, să așa, te întorci la musafirul principal de la masă și zici așa, tu te razi peste tot și cu ochii mari așa. Crede-mă, orice Revelion de la, o să devină memorabil. Ca să-ți răspund la întrebare, dacă tot m-ai întrebat, dovadă că nu mă rat peste tot. Jesus, dar de ce îl ții acolo? Ce-i cu el? Mânghii noapte. În nopții erești când sunt singuri. Face niște de cochițe. Da. Nu cred că, adică, nu știu, nu-mi place să mă rad. M-am făcut o singură dată și nu mi-a plăcut. Mi se părea că nu arăt bine. Mi se părea că nu mai bine așa. Bă, da. Am avut o operație, că de aici tot. Să vorbim despre tine. Eu te-am întrebat doar ca să vorbesc despre mine. Da, mi-am făcut deschidere cu asta prin tine ca să... Așa, Cătălin, iartă-mă, ai avut o operație. Tu trebuia să știi când faci anumite operații la anumite zone, trebuie să te razi tu. Și nu am știu cum. Nu știu cum să... Câți ani și ori ai? 38. Bun, ții mai departe. Știi și... Dar poți să dai detalii sau e o chestie foarte intimă? În fund. La cur. Și am lăsat așa și am ascuns acest aspect. Și a avut tufă la cur. S-a dus cu tufa la cur să opereze, mă. Și m-a întrebat, ați aranjat peste tot și am zis... Nu, te-a întrebat dacă te-ai defrișat. Da, și am zis... Da. Și după aia m-am simțit vreo așa, m-a alergat pe doctoriță. Nu, m-am. Pe magheru. Am păr în cur! Doamna! În cur, păr! Da. Și pentru că nu ai știut cum să o faci. Vrei să intrăm în subiectul ăsta sau... Vrei să te învățăm? Nu neapărat. Mi s-a părut că pentru mine a fost cel mai vulnerabil moment ever. Când o doamnă face asta, știi? Când o doamnă ți-a făcut asta? A venit asta? O doamnă... Ai lăsat o doamnă să facă asta? Da. Bă, Cătălin. Îți bați joc de femeie. Bă, nu, ea a venit. Dorit. Nu, eu n-am avut de ales. Am avut de ales. Dar săraca, ce școală a făcut ea dacă a ajuns săraca în spital? Săradă în cur. Mi-închipui că nu face doar asta. E asistentă, nu? Asistentă, da. Nu face doar asta. Infirmieră. Și mi s-a părut mișto când m-a pus să-mi țin eu o bucă. A trebuit să-ți desparți bucile, mă. Da. Tu acest Moise al găozului. Imaginea asta cum mi-e blocă. Și ai stat crăcănat sau într-o parte? Sau capră? Cum te-a pus? Dar chiar cum te-a pus? Și a schimbat pozițiile. Ai schimbat? M-a pus ba așa și nu ieșea ea. Ce mai ai stat capră? Asta vreau să zic. Asta capră că te arasă în cur o femeie. Vezi, asta încercam să evit. Știi când regret că ai pus o întrebare? Da. Speranța că o să fie amuzant. Da. Cu doi comedianți la masă care a zis, da? Dar hai mâncați așa cu lata. Hai, dar hai Cătălin, să vedem. E foarte amuzant. E poate cel mai amuzant lucru. Oh, Doamne. Eu culmea, întâmplarea face că și eu m-am dus la aceeași doctoriță. Că de aici, că voi vorbeați de vulnerabilitate, da, știi? Și neuronii mi-au zis vulnerabilitate, legăm, 2 aha, plus 6, 8. Ești ca Russell Crowe în A Beautiful Mind. Russell Crowe. Bă, Cătălin, ești mare, tu ar trebui să fii mult mai sus decât ești. Rasputin. Bine, haide. Da. Știi,
Nelu. E podcastul meu, am impresia că e podcastul meu în care trebuie să conciliez doi oameni care s-au certat. Ăsta e ce destacă, e prost, ăsta e ce destacă, e prost. Nelu. Am împărțit doctorița lui, adică am fost la un moment dat, la aia care te-a... De asta mirosea la tine. Wow. Și m-am dus la ea. Deci, practic, am avut aceeași femeie care ne-a băgat degetul în... Tu-ți dai seama, a băgat același deget. O femeie. Proctolog. Proctolog, da. E o meserie bizară pentru o femeie. Este. Doar că el mi-a recomandat-o, că a zis că a fost foarte gentil cu el și foarte m-am dus bine, și eu bagă, și așa. Mă rog, eu n-am avut încredere în dânsa, că a făcut așa. Da, trebuie să te operezi. Stai un pic, măi, nene, da. Da. Scobește-mă un pic, nu știu. Fă-mă să... Ai strâns? Nu, am relaxat. La mine a fost penibil, pentru că n-am înțeles ce mi-a zis. Aici, n-am înțeles exact ce mi-a zis și m-a pus... Ce l-a făcut Joe? Că suntem niște copchii, adică... Eu chiar n-am înțeles că mi-a zis să mă pun cu genunchii ridicați și așa și eu... Chiar, normal trebuie să te pui pe lateral așa, cu genunchii... Și chiar m-am pus capră, jur. Deci m-am pus pe aia, direct așa capră, căcănat... Și a zis, a început să... A făcut... Nu, pirata! Inside joke. Știu dacă putem să spunem asta. Nu putem să spunem așa. Nu. E un inside joke minunat. Putem vorbi în general despre acest... Bă, recunosc o chestie. Am fost plecat cu Geo Adrian de față aici, Nicolae, Micuțu și George Dumitru. Am fost plecați... Cât asta, mă? Trei zile la Praga. Bă! Au fost cele mai amuzante chestii pe care am râs atât de tare în trei zile, da. Și chiar ne gândeam acolo că de ce nu facem noi o dată pe an sau de două ori pe an, nu știu, câțiva comedianți apropiați să plece undeva, să stea oriunde, deci crede-mă, destinația este puțin importantă. Da. A fost absolut amuzant. Sunt total de acord cu ce spune Cătălin și chiar ar trebui să facem chestia asta. Păi, cred că de asta ne-am strâns aici, nu? Ca să punem la punct viitoarea excursie. Dar cred că e singura meserie care poate să fie atât de amuzantă în grup. Absolut. Nu? Și poate filmele porno. Și circarii, poate, nu știu. Oare se distrează între ei. Îi fac tot timpul și își dau mingile unul la altul așa. Și cu paharele. Nu știu. Dar într-adevăr, este o meserie care, cu cât se strâng mai mulți oameni pe care îi placi și care sunt realmente amuzanți, cu atât devine mai efervescent, da. Mai... Da, noi am mai tot vorbit despre asta, că oricum, de exemplu, dacă ești inginer sau, nu știu, orice altă meserie și mergi la o întâlnire unde sunt oameni din diferite domenii, da. Nu-l cauți neapărat pe inginer. În schimb, dacă ești comedian, îl cauți pe comediantul celălalt din grupul ăla de oameni. Da. Pentru că, nu știu, ne unește chestia asta atât de tare și e fain. Adică să stai comedian să povestești, nu neapărat, și nu te setezi că trebuie să-l fac să râd sau să râd. Nu! Pur și simplu vorbești despre subiecte, bă, și atât de fain și de relaxant, e incredibil. Pe cum absolut. Ai fost vreodată cu vreo comediantă? Nu. Nu, nu, n-am fost niciodată. Ai putea să fii? Adică să fii într-o relație? E o întrebare bună. Pe de o parte, cred că primul lucru care ar apărea la mine, dacă comedianta ar fi mai sus decât mine, ar fi invidia profesională. Aș fi invidios. Sunt sigur că aș fi invidios dacă ar avea mai mult succes pe mine. Sunt sigur că și reversul ar fi adevărat. Că și ea, dacă aș avea mai mult succes, ar fi ea invidioasă pe mine. Dar ai putea să intri în deschidere? Wow. Și-a pregătit-o și-a servit-o singur și-a dat singur cu capul. Da, el de pas, el centrează. Îmi place la el, da, îmi place asta la el. Eu, uite, apropo de chestia asta, eu la fel eram în facultate, că și te-ai făcut facultate de teatru, da. Mi se părea că din start m-am setat când am văzut cum sunt colegi așa, adică foarte frumoase, mișto, dar n-aș fi putut să stau cu șprițarul, vechiul șprițar. Ai udat tot asta, mă. N-a udat, a fost decent. Dar la fel mi se pare că cuplurile de actor și actriță nu știu dacă neapărat din același considerent, din fapt de profesional din sau așa, profesional. Dar nu știu, mi se pare că actorii, în general, fie actriță așa, au o mentalitate prea egocentristă așa față de actrițe. Cătălin, am făcut nenumărate actrițe. Ce-ai, mă? Acum m-am săcat. Nu, mă. Vrei să povestești ceva? Bătaie în dormitor? Da. Ce dracu? Asta e un judo al discuțiilor. Nu știi. Nelu, eu sunt pe vibe, frate. Adică nu știi pe unde te iau, înțelegi? Nu știi. Da. Apropo, pe unde te iau? Prietenii noștri de la Freshful. Astăzi ne-au trimis
un pachetel foarte drăguț, pentru că... Lame! uite, noi, și tu, e viața de turneu, viața de turneu. Mâncare mai bună, mâncare mai proastă, depinde ce prins. Și astăzi avem niște platoașe. Arată impecabil. Cu brânzică bună. Stai așa bună. Să trag și-o paharul ăsta. Opa. Vai, da, ce frumos arată. Așa. Și grânzițe pe care le puteți găsi pe site, pe aplicație, la Freshful și sunt absolut delicioase. Care, apropo, care e în timp ce... Vreți să facem ASMR? ASMR. Da. Crezi că poți face ASMR? Ia, bă, tot da, direct, Uite, eu ia, încep... dracu, cu furculița. Dar nu se mănâncă cu furculița. Nu, cu ce? Brânza mucegăită și împuțită? Și nenorocită ce e de brânză? Ce să-i cer, mă? Ce să-i... Îi cer și tu ce poate. Mamă, ce bună e. Mamă, ce bună e. Dar nu mai mănâncă gura închisă. Bă, găcam gura ca să mănânc și să-l fac ala cu... În galzacul. Uite, ce faci. Vrei să întreb ceva? E politicos să mâncăm și să discutăm? Da. Este foarte politicos, okay. Să facem orice. Atunci, vrei să întreb ceva? Nu mai știu, că e de bună brânză. Dar e foarte bună. Să le dea Dumnezeu sănătate prietenilor de la Freshful. Sunt frații noștri, nu mai sunt prieteni. Frate. Deja sunt frați. Toți sunt prieteni, sunt frații, soții noastre, nu mai. Ce mai. Așa, a venit toată fratele la mine. Aveam brânză mucegăită de asta. Și-a aruncat o fereastră. Și brusc un câine de jos. O, mă, ui, ui! Păi a mai venit toată frate la mine. Eu am fost, ziceam, în spate, înainte să înceapă, am fost în Franța cu nevastă mea vreo 11 zile în Paris și mâncam după fiecare masă. Noi ne luam brânză din asta, mucegăită, camembert și toate felurile. Și cu vin. Deci, practic, după masă mai mâncam o masă. Ne-am mâncat vreo 3 kg în 11 zile, bă, jur. Iubita ta e, lucrează în Franța sau ceva, nu? Iubita mea e româncă, dar a stat câțiva ani buni în Franța și are dublă cetățenie, română-franceză. Ce tare! Da. Și am fost chiar vara asta să-i vizitez părinții, că ei încă au rămas acolo. Unde? Cu fratele ei, într-un orășel care se numește Mio, undeva la 2 ore de Marsilia. Frumos e Marsilia. Ba nu, în Sardinia. Așa. Nu, Marsilia. Marsilia nu mi-a plăcut, e un oraș foarte murdar. Marsilia? Da. Am auzit ceva și acolo sunt și galerii de fotbal și chestii de-astea. În multe orașe sunt galerii de fotbal, dar infracționalitatea este foarte mare. Fiind oraș port, există multă criminalitate pe sistemul trafic de droguri, de persoane și așa mai departe. E un fel Constanța, dar doar că au Constanța brânză? E super spălată. Doar că serios? Pe bune. Constanța, dar pe bune. Constanța doar că pe bune. Aha. Și într-adevăr, cum zicea și Nelu, obiceiul franțuzesc este ca după masă să se servească brânzeturi de fiecare dată. Așa? De ce? Da. Că le plac oamenilor brânzeturi și au brânzeturi foarte bune. Să-ți înfunzi arterele. Să-ți înfunzi arterele, da. Și locuiesc acolo părinții, da, locuiesc acolo. Părinții și fratele ei încă locuiesc acolo. E un orășel care mi-a plăcut mult, pe care recomand dacă vreți să vizitați Franța. Mio e un orășel micuț, situat între munți, rezervații naturale. Se poate face caiac, se pot vizita peșteri, se poate merge în drumeție pe munte. Sunt multe activități care presupun mișcare. Mulțumim primăriei Mio pentru sponsorizare. Stau în casă de aia? Nu, stau într-un apartament. Apartament? Da. Las-o, bă, exact așa. Bă, unde stau în apartament? Bă, las-o, bă, ai luat prost. Bă, Geuțule, bă, te văd așa, tu ești băiat frumos, observ că te speli, că te zic așa. Unde stau? În Miop? În Miop, în apartament. Bă, tati, frumos. Bă, tati, lasă-o. Dacă se enervează, nu îți spune chestii în franceză și nu le înțelegi? Nu, că e un nepoliticos, da. La mână. Și dar e nervoasă, nu se poate. Și doi la mână, dacă e nervoasă și începe să vorbească în franceză, am să-mi închipui că mă înjură. Păi da. Și așa înjur și eu și unde ajungem. Franceză, tu nu-l tenește, ia să vedem. Da. Acum e mișto că ai Google Translate și nu mai poate să da. Și un prieten al nostru comun, mic de statură, care a lucrat la iOmor. Da, care a fost cu o fată la un moment dat. Bade, hai că a, nu mai lucrează la iOmor. Nu mai. Și a avut el o prietenă de mult, de mult, de mult. Când era Demrădulescu în viață. Și când deci vorbea, când vorbea urât despre el sau când îl înjura cu maică sa, vorbea un poloneză. Cine vorbea în poloneză? Gagica. Era poloneză. Maică sa cu Gagica sa erau poloneze. Nu știu dacă, nu, ele erau românci, dar vorbeau în poloneză. Nu are toate datele, probleme. Deci, de ce vorbea în poloneză? El are câteva. Deci, eu n-am toate datele. Eu nu sunt deci sigur că e bada, doar că da. Pentru poveste am alăturat niște elemente. A, bine, bine. Acum, da, sigur e asta, sigur e asta. Ești un martor atât de prost, Cătălin.
Da, l-am văzut făcând penelul curte. El a săvârșit crima. Zi-mi o țară în care te-ai muta la de tot. O țară, n-aș ști să spun, poți să enumăr trei orașe în care m-aș muta. Sau orașe, da. M-aș muta la Praga. Mi-a plăcut du-te, enorm. Bă, ție ți-a plăcut Praga? Pe cea mai e scump. București, e... Nu e adevărat, măi. Du-te, domnule, de aici. Ce aveți, mă, zi, e Bucu, e doar centru vechi. Auzi, mă. Măi, nene, oriunde mergeai pe stradă, tu cum mergând pe stradă, către orice direcție, din orice direcție, tu oriunde întorceai capul, vedeai ceva frumos, vedeai ceva spectaculos. Nu, vedeai centru vechi. Vedeai centru vechi. Au frate castele, au monumente superbe în puii mei. Și noi n-avem, mă, țeapa lui Năstase de aici, de pe Victorie, nebunule. Avem monumentul comediei, The Full Club. Wow! Bum! Hai, mă, ce dracu, da, și aici te uiți. Bă, recunosc că am avut sentimentul de București. Adică chiar mi-a dat. Da, dar la început am avut sentimentul de București, de la aeroport către hotel, de la hotel către oriunde. Am avut sentimentul de nu, e tăticule București. E Bucureștiul la 100 de ani distanță. Sau Bucureștiul foarte bine întreținut. Adică oamenii chiar s-au preocupat. Clădirile sunt... Ai impresia că le spală zilnic. Așa mai, e impresia. Mai oprește-te. Lasă-mă, da, îmi place. O, ce este la al doilea episod pe ziua de azi. Mi-am place foarte mult. Bine, mai, mă, sunt, dar sunteți din ce în ce mai mult s-o soție. Să mă bată mama mea. Știi, s-o soție. Deci, ok, Praga. Praga. Barcelona. Este un alt oraș în care... Altceva, păi acolo nu ești în București. Acolo simți. Da. Acolo e frumos. Și Amsterdam. Am pentru frumusețea cu care oamenii știu să-și decoreze interioarele. Dacă ați mers vreodată pe stradă în Amsterdam, ați văzut că ei nu au perdele la, n-au, la ferestre. Eu și văd pe Gio. Pe fiecare. Bă, dracu, ce frumos și oamenii. Și știu să folosească foarte bine lumina în interior. Am apreciat asta foarte, cum foarte. Cum dracu, mă, stai așa? Eu cred că nu au perdele, că-s gârciți, că-s scumpe perdelele. Eu... Nu, pentru că arată atât de frumos și știu să folosească atât de bine lumina. Lumina pică cum trebuie pe fiecare obiect ca să-l potențeze. Dar sunt și niște geamuri speciale, adică nu sunt termopanele pe care le nu, avem. Nu, că sunt termopanele. Nu pot, adică arată, da, ca dracu așa. Da, de acord. Gemulețele alea drăguțe așa, da, cu gemulețe mici, foarte fain. Nu, el vorbește de geamurile alea mari, că le-am văzut și geamurile alea mari. Unde-s doamne în ele? Nu, nu, nu. Și acolo, frumos. Nu, au geamuri mari așa și se vede în casă, că mănâncă, nu? Da, când mănâncă, când da, iau, da, cina, da, da, serios? Da. Și n-au perdele. Da. Da, ăștia depun lumina pe anumite obiecte ca să creeze așa o atmosferă, exact, în casă. Exact, exact, exact. Și păi și săraci tot la fel? Băi, eu n-am văzut săraci în Amsterdam. Adevărat, mă. Nu n-am văzut. Eu moară. Iar un cărâu ăla, zic eu. Da. Da, deci cred că doar tu te-ai gândit la asta, că... Te muți în Amsterdam pentru designul interior. Pentru al designul altora. Interior. Al altora. Dom'le, mie ce îmi place în Amsterdam să merg pe să trăiesc pe stradă. Eu trăiesc pe stradă. Păi n-ai nevoie, da. Dar da, nu-mi trebuie, că așa mă bucur când mă uit în case la oameni, mie nici nu trebuie casă. Na. Dar tu unde, baby, tu unde te-ai mutat, dacă te-ai mutat? Eu n-aș pleca din țară, îmi iubesc țara de măcacă. Nu de țară, oraș. Rămâi București, forever life? București, Timișoara, Cluj. Hai, mă, zi, mă. No, Barcelona. De fapt, nu. Pe primul loc e Valencia. Da, frumoasă alegere. Primul loc e Valencia. Îmi place. Curat, mm-hmm. Bă, fain, oamenii plăcuți, mișto. Și când am fost acum ultima oară, eu am văzut o imagine care mi-a rămas în cap. Mergeam pe plajă, pe faleza aia, și într-un balcon, el și ea, au ieșit pe balcon, el a făcut cu fața de masă așa, a pus mm-hmm. fața de masă pe așa, ea a venit cu un platou de mâncare, l-a pus acolo, doi agarici mici au venit și aia repede, s-au cățărat pe, la masă, și aici era marea și el a făcut desfăcut o sticlă de vin, a turnat la copii, ca să tacă drept ca să tacă din gură. Bă, imaginea aia, da. Și nu te gândi că aveau nu știu ce... Da, sigur. Bă, imaginea cu stăteau... Și mâncau așa și se uitau la mare. Eu mă întrebam, coi, ce fac eu în viață? Știi? Adică da, da. Mi s-a părut fantastic. Și aia și curățenia de acolo și tot și așa. Pe mine Valencia e momentan, da, pe primul loc. Foarte bun. Doi, Oslo. Mie mi-a plăcut Oslo mult. Da, n-am văzut. Dar mie, Scandinavia în general a fost și eu, dacă ar fi acolo, la mine pe primul loc, culme. Dar... Deci eu,
iartă-mă că te-am întrebat, nu încurcă faptul că, din câte înțeleg, la ei ziua durează, e lumină un pic mai mult. Da. Acum, ca dar poți să bei mai mult. Nu știu pe, nu știu pe termen lung ce înseamnă, mm-hmm. că n-am cum, dar din ce am văzut oamenii galbești. Acolo cum sunt, cum se comportă și cum nu parcă au... Nu sunt afectați. Mari probleme. Da, exact, da, da, da. De chestia asta. Mie ce îmi place cel mai mult în zona aia... N-au vârcolaci. Da, de unde lună. Adică au pe, scurt, pe scurtă durată. Da, da. Vârcolaș part-time. Dar ce îmi place clima. Mie îmi place că e frig, man. E frig. Și foarte multă verdeață. Deci noi de la aeroport până am mers o oră și ceva cu mașina, doar pădure și verdeață peste tot și asta m-a cumpărat clar. Deci nu știu limba și habar n-am, dar... Nu vorbesc cu ei. Dar după aia cred că Valencia, dacă ar fi să plec așa high life and shit, da. Aș merge Valencia, dar Morlaca tot. For life, jur. Morlaca for life? Jur, pe cuvânt dacă nu. Nu știu, e o chestie, am impresia, e o chestie de rădăcină așa, care mă atrage acolo, orice aș încerca, oriunde, acolo mă simt cel mai relaxat. E foarte ciudat pentru că iubita mea a trăit 13 ani în Franța și s-a mutat dintr-un sentiment de patriotism și de drag. De locul acesta de România, s-a mutat înapoi în România. Eu, din contră, când am început să călătoresc, aș pleca mai degrabă din România. Păi și eu, dar eu pentru mine, nu știu, nici nu gândesc neapărat că e România sau ceva. Morlac e Morlac, nu știu cum e. Da, da, da. E un sentiment la mine diferit. Absolut. Acolo. Adică nu zic că, vai, Doamne, m-au crescut la mine, nu m-am puf, din potrivă, am trecut prin grele, mă băteau când eram mic, toate alea. Dar nu, e, nu știu, mă relaxez. Acolo, cred că e singurul loc care pe bune chiar mă relaxez și chiar dacă am proiectele în continuare din București, dar acolo, hai că le fac. Dar dacă ai putea să ai banii încât să nu mai trebuiască să depui foarte mult efort, să nu muncești atât de mult, ai sta la Morlaca permanent? Da. Mm-hmm. De asta, da, nu, asta nu e normal. Clar. De ce mă, nu e normal? What? Why? De ce să nu... E minunat, mamă. Și acolo au o stradă. Așa. Și care se termină la un moment dat. Ca orice stradă, așa funcționează străzile, Cătălin. Da, dar unele mai au intersecții. Ah, ok, în regulă. Păi, și un deal? Da. Și tot timpul când mergi acolo, zici, am urcat cu mașina. Pe... și sus acolo am dat alea. Acum s-a pus cruce. Și chiar s-a pus o cruce, așa unde a dat Nelu. Să nu mai poți să nu mai poți să urci. Aici a omorât Nelu vaginul. În memoria vaginului. Odihnească se împace. Da, eu măr. Dar nu zic că mă, stai un pic așa. Să ne înțelegem. Nu te muți în sensul de unde ai prefera să mai trăiești, știi, să... Sigur, da. Două, trei luni, pan. Păi aș vrea oriunde. Absolut, da. Adică, două, trei luni, pan, dacă aș avea posibilitatea să fac asta în fiecă, m-aș duce oriunde și America și oriunde. Că nu poți, ci că nu poți. Ce te anume? Te cheamă glia, te cheamă... Te cheamă glia când trăiești mai mult, zici. Da, când trăiești mai mult, da. Băi, văd mulți, mai ales pe live stream sau așa, cum mai vorbesc cu oameni, că mulți din ei sunt plecați și... Bă, toți îi atrage iar. Mi se pare fascinant că în orașe, cum sunt Spania sau în Italia sau așa, sunt magazine românești care vând pufuleți și semințe românești și merg de rup. Da. La noi la show, unde am fost, mă? În München sau lângă München, în Altdorf. Și au adus să vând, deci în Germania, da. Unde berea e, să moară jamile, e berea. De acord. Au vândut la show la noi și jur, Ursus, Timișoreana, și Ciuc. Și au cumpărat românii noștri în draci. Da, era dar ei vroiau voi altfel. Deci tu îți dai să... Noi ne-am mers într-o cârciu, am băut o bere excepțională la draft. Doamne, mi s-a totdeauna, da, totdeauna când ai ceva, parcă îți lipsește altceva și când obții acel altceva, parcă îți lipsește ce aveai inițial. Nu suntem mulțumiți niciodată, de fapt, cred că asta dar e... Dar nu, cred că e și vorba de melancolie, cumva, pentru e că... E vorba și de melancolie, e, clar. Uite, eu dacă aud lapte de pasăre acum, tot unul zice, lapte de pasăre, dar aia mâncam când eram mic și se făcea foarte rar. Nu, e o prăjitură, dar nu știu cum arată. Nu e prăjitură, e o ciorbă... Ai, o ciorbă? De sub, okay. E dulce. E un desert lichid, practic, cu niște bulgăraj, niște bezele ai deasupra. Ai zice că care... dacă te uiți așa la el că mănâncă lapte de pasăre? Dar nu, dar asta e faza. Nu ai impresia că linge ceară de aia de pe copaci? Clay. Clay, așa. Dar și eu făceam asta. Ui, da, ce bun era. Da, era foarte bun. Te lipea așa din zilea. Da. Era tare, dar asta cred că e la bază. Melancolia asta, că ești, acum nu mai am cum aveam înainte.
Da, dar vezi, ăsta e un sentiment foarte care te păcălește foarte ușor, știi? Că te gândești, e celebra asta... Măi, te rog, Cătălin. Nu mai e ca înainte, nu mai e, domne, ca înainte, nu se mai fac lucrurile ca pe... Dar unul la mână că e foarte bine că nu mai e ca înainte, că nu se mai fac lucrurile ca pe... Exact. Da. Că dacă e înapoi, poți să ajungi la aberații de tipul și naziști care zic, domne, era mai bine pe vremea lui Hitler. E, da. E groaznic. Și cum să voteze femeia, mă. Exact. Asta e jingle-ul. Asta e problemul cu ei doi și o fac așa. Băi, ce sabotor. Cum distrugi carierele de comunitate de la ce la știm. Și da, doi la mână, ca să-mi termin ideea, și doi la mână, nu e ca și cum ceva te împiedică să mai faci lucruri pe care le făceai în copilărie sau adolescență. Adică dacă tu adorai să mergi cu cortul în vamă sau în orice alt loc, să mergi cu cortul, îți place să mergi cu cortul, tu acum e minciună că nu mai poți să faci chestia, zici, domne, numai că nu mai am timp. Găsești timp dacă vrei. Nu că e inconfortabil. Păi da, dar e inconfortabil că tu ți-ai creat alte obiceiuri. Atunci nu mai tânji după ceva ce poți să faci, dar nu mai vrei de fapt să faci. Apropo de cort, aseară, bă, da. Mi-a zis o prietenă, doamna doctor, există un festival foarte mic de care nu știe lumea, e în munți. Așa. Deci îți lași mașina la baza muntelui și urci niște scări din piatră până, știi? Se numește Chill Fest. E un pic hippie așa, adică vin cu copiii acolo, vin așa și stau doar cu cortul. Mâncarea e doar de la ceaun, deci chestii de genul ăsta. Concertele sunt sub Carpați, totul e, știi, așa, pe chill. Dacă cheamă sub Carpați, nu e atât de mic și nu știe lumea. 300-400 maxim, vorbesc serios, sau să ți arate, vorbesc serios. Îți pui cortul acolo, totul e, au grijă unii de alții, adică salut vecine, o să stăm aici 3 zile, adică vorbesc serios, totul e foarte așa, dacă văd două fete singure, vin aia de acolo, băi, stați liniștite, că, deci merg oamenii în fiecare an, se cunosc, se așa, totul e mega safe. Și cea mai mișto fază era că dimineața se pune o muzică, o melodie sinfonică peste tot, așa, știi, și se deschid corturile alea, trezire așa. Băi, mi s-a părut absolut fantastic. Băi, cu dușuri, cu tot ce vrei tu, 3 zile durează. E frumos. Ai deschis ceva foarte frumos. Bă, da. Așa făceau, au fost la un moment dat chiar lângă noi, lângă Morlac, acolo, Rainbow Meeting. Nu știu că ți-a zis de Rainbow Meeting. Doar oameni care scrideau Rainbow. Erau de la un spital psihiatric din zonă. Rainbow Meeting. Cei mai buni Rainbow din zonă. Și toți cu cuțite, așa, și cu... Cei mai... Dacă se făcea un casting, dumneata ea. Ce tare ar fi Rainbow Meeting, de, băi, băi, un fel de comic contător pentru lumea așa cu Rainbow. Excelent. Ce mai ai citit în ultima vreme? În ultima vreme am terminat cartea lui Eugen Ionescu, recomandată de domnul Cosmin, care se numește Un om sub semnul întrebărilor. Eu n-am putut să... Are niște pasaje care, într-adevăr, e o carte repetitivă, în sensul că ideile sunt reluate de mai multe ori pe parcursul cărții, dar are niște pasaje care pot realmente să ajute în ziua de azi, pentru că vorbește despre depresie, vorbește despre angoasă, vorbește despre cum resimte el lucrurile astea și asta îl umanizează. Și atunci când vezi că un scriitor e de fapt om, te ajută și pe tine să înțelegi că emoțiile, lucrurile pe care le trăiești sunt universale și că ele au fost trăite de-a lungul generațiilor. Adică nu e nimic prin care treci singur. Da, nu e o chestie acum nouă și da. Și nu e nimic prin care treci singur. Și că poți găsi ajutor și într-o carte. Eu de asta o recomand. Am citit Furia lui Salman Rushdie, un autor pe care l-am descoperit recent. Da, îl știu. Și care a scris și versetele satanice printre artele. Am citit și versetele și Furie și mi-au plăcut ambele. Și am terminat, pentru că e o carte pe care eu am început-o de, cred că, 6 ori. Și am abandonat-o după prima 100 de pagini de fiecare dată. Un veac de singurătate. Nu-i trebuie, mă! Și acum am terminat-o în sfârșit. De ce te oprei? De ce? Mă plictisea foarte tare atmosfera de telenovelă. Mi se părea foarte telenovelă. Da, și este, cumva, este un pic telenovelă. Da, e o fel de telenovelă mai abstractă și absolut, mai suprarealistă. Știi cum e, la orice carte depinde ce ton îi dai tu în creierul tău. Pentru că dacă îi dai tonul ăla de la început, dacă ceva îți miroase aia și de acolo pleci, la revedere, pa, altfel nu poți să citești. Da. Dar da. Noi am fost acolo, când am fost plecați, a fost unde a scris un veac de sigurătate.
în, cu râul Magdalena, cum se numea râul ăla? Nu știi, mă, când am trecut, acolo a scris Gabriel Garcia Marquez. A scris a, da, mă, da, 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 corect. Trebuie să-l turnezi. La Xochimilco sau unde? Nu, nu, că acolo era Frida. Altceva, mă, când am trecut cu zi, cu... Nămolu? Cu Nămolu, da. Nu mai știu unde era. Dar știu, așa, așa, a, râul ăla imens. Da, mă, gata, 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 gata. Și acolo a scris. Bă, dar îți dădea senzația, dude. Deci e o sătuc, e un sătuc foarte mic, cu o singură străduță așa luminată cu grilande de alea așa. Noaptea îți dă o atmosferă de aia păsătoare, cu umiditatea aia, cu tot așa. Deci, cumva... Înțeleg de înțelegi ce. Înțelegi de ce. Pentru da, că, da, da. Că, ca să fii scriitor, cred că nu poți să... Eu cred că poți să scrii într-un apartament de lux din nordul capitalei. Da, poți, Cătălin. Poți? Știi de ce poți? Pentru că eu cred foarte tare că condiția unui artist nu trebuie să fie mizeria. Nu trebuie să trăiești în mizerie ca să creezi. Da, și pe lângă asta, nu fiecare artist e diferit. Exact. Absolut. Cum vorbeam noi, că, de exemplu, când faci material, fiecare îl face în stilul lui total diferit. Adică n-a nicio legătură. Plus că tu, dacă scrii într-un apartament, inspirația ta nu e apartamentul, inspirația ta sunt cu totul alte surse. Adică da. Tu poți să mergi pe stradă să observi, să ți se pară ceva interesant, să te întorci în apartament să scrii, chit că e apartament de lux. Eu aș vrea să scriu într-un apartament de lux. Și a scrie foarte bine. Tu ce glume fac într-un apartament de lux? Dacă, dacă e cineva care da, dacă bagi, da, da, da. Da, dacă bagi elemente fără să vrei din apartament. Da, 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 vorbesc. Și Fede Ovorovici a venit la un moment dat și a dat drumul la aer condiționat în caleașcă. Adică nu e... Nu-ți dai seama, te ia. Nu-ți dai seama, te ia, știi? Da, da, da. În mintea ta orice scriitor e un pic tembel. Așa cred. Așa da, cred. Domnule, eu ți înțeleg. Cum a fost, mă, la Bill Burr? Că pe el am întrebat. Ești curios și... Eu am să spun părerea mea sinceră. Hai, zi. Nu-l influența. Unde am avut noi locuri, deși avea de ales micuțul să ia locuri oriunde. Da, Cosmin, pentru că e un prieten de nădejde. Te iubesc, Cosmin. El s-a trezit cu noaptea în cap când s-au pus biletele. Așa, când s-au pus biletele în vânzare, Cosmin Nedelcu s-a trezit. A fost the early bird of the early bird. Cea primele mai... 5 biletele luam. Sala era goală. Exact, sala era goală și Cosmin acolo cu telefonul în față putea alege de oriunde. Oriunde. Sală de aproape 4500 de locuri. Și Cosmin al meu cu degețelele lui pe telefonul lui alege locuri. În stânga de tot. Bă, stânga. În cea mai stânga. Ultimele locuri din stânga, bă. Da. Bă, stăm așa. Am plecat toți cu torticolis. Coaie. El putea să aleagă orice loc. Și el a zis. E ultima oară că mai da, da, e ultima oară. Nu, mă, săracul a fost foarte drăguț. Noi acum, pentru că suntem semimiști, am făcut bă, chestia asta. El a fost foarte dar drăguț. Dar știi cum e, mă, când vezi, nu știu, dacă trebuie să începi de undeva să pui buline, știi, ai... Nu încep din mijloc. E că încep oai, din față. Ba da, ba da. Adică fix omul, din mijloc încep. Omul a vrut și nu să din mijloc în față. De la 1, primele 2, 5 3, rânduri 4. Din față. Să te uiți la Bill Burr așa. A luat de la stânga la dreapta. Cum e normal? 1, 2, 3, 4. Da. Nu, dar el a fost foarte, foarte simpatic. A fost... Bă, profund dezamăgit. Și-a dat seama că a făcut da, o greșeală da, da. Și a fost... Bă, mă, gura mea, nu mai... Cum bombă în el? Îl știți cum bombă? Nu mă, bă, nu mai cumpăr bilet. Nu mă, îmi pare rău. Și tot timpul, bă, îmi pare rău. Stai, mă, liniște. Pare rău. Poate nu vorbește așa. Dar știi că Nicolae încerca să-l... A, mă, că e ok. Nu, chiar nu e ok. Da, da, da. Chiar nu e ok. Sunt jenante locurile. Și după aia tăcea și tăcea. Știi ce mă enervează cel mai tare? Că puteam să iau oriunde. Oriunde. Și a făcea, mă, sărăcuț. Bă, a fost așa simpatic. Îți venea să-l mângâi. Dar cum a fost? A fost, știu că extraordinar, n-are grad de comparație, dar a fost cel mai extraordinar show pe care l-am văzut vreodată de comedie. Serios? Excepțional. Îmi pare tare rău că nu l-ai văzut. Bă, tare și rău, da, pare rău. Da, na, a făcut filmea 8 ani. Ce să-i faci asta? Păi ce nu i-ai spus? Tati, da. De ce nu i-ai spus? Tati, tu o să faci 8 ani în câteva zile. Tu o să faci 8 ani în câteva zile. Tăticul te iubește. Nu, mă, nu. Dar mă duc... Da, nu, nici ala. Adică trebuia să o iei cu tine. Mă iubesc atât de mult copii, nu pot. Nu pot, adică nu puteam să nu fiu... Da, tu iubindu-ți copiii, te privezi de niște experiențe unice. Da, fac de ce, man. E unic și când fiimea face 8 ani. E adevărat. N-am. Eu sunt de acord cu Nelu. N-am cum, nu pot. Puteți să mai faci o dată ziua. I-am mai făcut o dată la țară. Nu, 8 ani tot anul.
Fimea serbează de 3 ori. Înțeleg ce spui. Hai să vă zic. Fimea face o chestie de când a citit Petson și Findus, când e un motan care își serbează ziua de 3 ori pe an. Și ea face așa, pentru că suntem vara la Morlaca și vrea să serbeze cu bunicii și cu verișori de acolo. Face una acolo un fel de petrecere. După aia serbăm noi acasă, ziua e chiar când e ziua ei, doar noi, drăguți, facem o zi foarte frumoasă, mergem la piscină, nu știu ce. Și după aia, la școală, ca să nu se simtă dați la o parte copiii care au zile de naștere în timpul anului școlar, serbează și copiii care au avut ziua în afara anului școlar. Deci, practic, femeia serbează de 3 ori pe an ziua de naștere. Da. Dar asta e o tehnică. Dacă, e o tehnică. Da, înțeleg. Dar mi se pare că nu există alegeri corecte sau greșite în momentul ăsta. Om, fiecare alege... Ne l-a ales să stea cu luna și mi se pare foarte frumos. Haide, mă. Vorbesc foarte serios. Haide, mă, Gio, i-ar fi plăcut show-ul. Evident că i-ar fi plăcut. A ratat cel mai extraordinar show de comedie, dar nu e ca și cum... Adică a câștigat timp cu luna. Haide, mi se pare foarte Gio. O să-l văd, mă, iar mă, lasă. Tu mai ții minte că ai avut 8 ani? Ce făceai? Nu, adevărat că nu mai ceva. Da, fiul meu, țină minte. A fost superb. Cred că nu să atât topogane. Tu ții ceva minte din copilărie, prostule. Ceva foarte topogane, bă. Prostule. Ne-am topogane. Era topogan? Nu ne-am dat. Ah, frumos, foarte frumos. Dar da, foarte frumos. Pare rău că... Da, recomand. Și asta e culmea, pentru că eu n-am văzusem lui Sig. Mie îmi place foarte mult și lui Sig. Îmi place absolut. Și Bill Burr. Și l-am văzut doar online. Cum l-am văzut înainte și pe lui Sikhe, am fost la două show-uri de la lui Sikhe și la Cluj aici, a fost și tu, și mi-a plăcut foarte mult. Am zis, genial, excelent. Și acum voi ziceți, nu, a fost mult peste, mult, da. Și m-a făcut mult foarte peste. Curios asta. Și gândește că eu l-am văzut la Amsterdam pe Dave Chappelle și pe Chris Rock, dar Chris Rock nu mi-a plăcut. Dave Chappelle, în schimb, a distrus, a fost excepțional Chappelle. Doar că show-ul lui Bill Burr a fost peste ce a făcut Chappelle. Glumă după glumă de fiecare dată, niciodată timp morți, tot timpul te lovea cu câte ceva neașteptat. Idei noi, unele tratate în stilul lui caracteristic, dar savuros, pentru că îți place stilul lui Bill Burr și e savuros, renturile lui, nervii lui sunt savuroși. Da. Cap-cadă și faza cu microfonul a fost absolut fantastic. Improvizat pe loc. Deci i s-a stricat ceva la microfon, nu știu ce, și s-a dus în... Așa se uită în backstage și se uita la ăla sunetist și făcea microfon. Nu merge. Dacă te uiți la mine fără să zici nimic, nu se repară, coaie. Vino în pula mea cu microfon, bă, live. Și ăla a făcut un walk of shame, l-ai văzut? Da, că da, ăla da. A apărut pe scenă așa pământiu la față, și ăsta cânta "It's such a good fellow, bă, deci ceva, doamne." A avut de toate. A fost peste ziua de naștere unui copil de 8 ani. Fuck off. Cătălin Bordea distrugând visele oricărui copil. Mulțumesc mult, ce să... Na. A, e, domnule. Da, nu, nașul lunei, nu? Nașul lunei, da, el e. Chiar și azi a trimis un omuleț făcut din elastice de ea. Foarte drăguț. Da. Eu recunosc, domnul. Domnule, eu sunt nașul ei, dar... Sunt nașul ei, da. Domnul Bill Burr? Domnul Bill Burr, e nașul meu. E nașul. Bun. Vreau, înainte de toate, să anunțăm ce? Un nou concurs pentru acest episod, pentru că noi facem, frate, noi dăm la fiecare episod voucher de 500 de ron. În fiecare episod și în acest episod, dragi noștri, trebuie să căutați, bineînțeles, pe Instagram postarea Foamea de Comentarii. Iar, de data asta avem un premiu de la Fresh Food, bineînțeles, și trebuie să răspundeți așa în comentarii. Vă citesc și eu, că nici eu nu știu. Organizezi o cină romantică cu lumânări, flori și brânzeturi franțuzești, iar persoana invitată te anunță că are intoleranță la lactoză. Spune-ne cum reacționezi. Scrieți jos cum ai reacționat la asta, iar cel mai original răspuns va fi premiat în episodul următor cu voce de la Fresh Food, valabil București, Ilfov și Ploiești. Iar acum, tot de la soțiile noastre de la Fresh Food, avem un cadou pentru domnul Gio Adrian. Nu pot să cred. Habar n-avem ce avem aici, sincer, pentru că și pentru noi e o surpriză, dar e... Un motan. E un vin... Purpura Valahia, fetească neagră 2017. Purpura Valahia, vă mulțumesc, băieți, mulțumesc. Foarte bun, presupun că altfel ar fi dubios să ți-l dăm.
Mulțumesc, care mulțumesc că știm că ție îți plac chestiile mai rafinate, da, mai așa. Plac. Îmi place foarte tare din ei vorbești exagerat de literar câteodată. Să mă pup în toată pula, e mai bine așa. Excelent! Asta e! E mai bine așa. Asta e, tată, mai poți și mai bine acasă, dragul. Excelent! Am nebun impresul să mă rău bine, da? Bine ați venit la rebelion de cu intelectuali! Iar să mă... Ce? Ce, mă? Ce pula mea vrei? Așa. Rebelion cu intelectuali e cel mai bun rebelion ever. Vă rog, insistă să se facă la Antena 1, te rog. Rebelion cu intelectuali, bine ați venit! Prezentat rămas... de Romi Cățuciu. Bă, te rog eu frumos. E absolut fantastic, jur. Bine, Gio, dragă. Trăiește Ana Blandiana? Cine? Ana Blandiana? Mamă, în capul meu exact de asta s-a avut Hana Barbera. Era aia de la desene, da. E alte reguri. Noaptea se transforma în Hana Barbera. Cred că mai trăiești, nu știu. Se poate. Hai să căutăm. Hai să căutăm, dacă să căutăm. Ia sună direct. Ana Blandiana? Cătăline. Ana Blandiana, lumea pe analyst figure de Wikipedia. Da, poate găsesc mai repede. Am găsit-o. Ai găsit? N-a murit. E are 81 de ani. Da. 82? Timișoara, România. 81 de ani. Să rămână, tot respectul. Să rămână, doamnă. Otilia Valeria Coman o cheamă. What the fuck? Și bă, nu ai, nu poți să ai încredere, man, în femeie. Bă, nu știi cu cine stai, bă, lângă tine, mă. Da. Deci tu ai impresia că stai cu Ana Blandiana. Și când încolo e Otilia, mă. Otilia, mă. Valeria. Păi acum, să nu-i bați obrazul. Hai, mă, ce dracu? Păi da. Să nu-i tai cireșul din fața casă. Asta e revelion cu intelectual. A făcut Babeș, bă, în Cluj. Bravo, e. Bravo, mă. Da, cinste ei. 3-4 octombrie, Brașov. 5 octombrie, Ploiești. 6 octombrie, Câmpina. Ce? Show-uri. Ana Blandiana? Check it. Noi. A, noi. Ce bucă, bucă. Bine, mulțumim. Ai vreun nume de Alin? Te Alin tău iubita cumva? Nu. De ce? A făcut o pauză. Că pare ceva. Minte. Fac colecție, fac colecție de. Nu jur, nu. Fac colecție nu? De. Nu, îmi zice Geo. Cum atât? Zice George? Zice George. George Adrian. Da. Nu, îmi zice iubitule și așa mai departe, iubitule? Și baby. Baby? Da. Baby. Cum îmi zice atia? Uite, vezi? Baby. Foarte drăguț. Bine, Geo. Cum îi zici? Mulțumim. Îi zic și eu baby. Ăsta, dar nu mă lași. Eu îi zic ei baby, ea îmi zice mie baby. Și împreună suntem babies. Exact. Mai vrei să mai... Nu, am auzit Bubu, Jumbi. Jumbi? Acum, în ultima vreme, am auzit Jumbi, da. Jumbi. Lucrează la Jumbo amândoi? Da. Care faza, nu știu. Bine. Mulțumim foarte mult, Geo. Și eu vă mulțumesc foarte mult. Sperăm că te-ai simțit bine cu noi. Excelent. Da? Foarte bine. Mulțumim frumos. Bine. Mulțumesc. Și miroase foarte frumos. Mulțumesc de asemenea. Da, așa este. Și să ne vedem și să ne vedem cu bine. În următorul, mulțumim și sponsorilor noștri. Cum te piși stâng jos pe palustradă? Ah, fuck. Gândește la asta. Yeah. Gândește la asta până la... Mulțumim Flash World, mulțumim Revolut, mulțumim la toată lumea. Vă pupăm, vă iubim eu. La revedere.